Micuțul fulg de nea. Era el un mic fulg alb și pufos care se născuse acum puțin timp la Polul Nord, acolo unde iarna este veșnică. După ce s-a jucat pe ghețari, după ce a plutit peste ocean și a zburat pe aripile pescărușilor, fulgul nostru mititel de nea a plecat pe continent, peste mări, munți și câmpii întinse, până a ajuns în oraș. Hei, fulgule de nea, ce cauți aici? L-au întrebat doi porumbei zgribuliți de pe ramura unui copăcel din parcul desfrunzit. Să nu ne spui că a venit iarna, brrr! Ba da, ba da, chiar a venit iarna, le răspunde micul fulguleț de nea, rotindu-se fericit prin aer. Eu nu am mai avut răbdare și am venit să văd cum este orașul. Și dacă oamenii ne așteaptă cu casele împodobite, așa cum am aflat că se întâmplă în preajma sărbătorilor de Crăciun. Eu m-am născut acum câteva zile la Polul Nord. Aurora boreală mi-a spus că noi, fulgii de nea, suntem născuți pentru a aduce bucurie copilașilor, ai face să zâmbească pe cei triști și ai face să fie fericiți. Tare mult îmi doresc să pot face și eu acest lucru. Și cum vei reuși tu, micuțule fulg, că de unul singur să poți face fericit un copil? Le-au întrebat neîncrezători porumbeii. Chiar așa, cum voi reuși? Se întreabă micuțul fulgușor de nea și își luă zborul pe aripa vântului în parc. Toată ziua micuțul nostru fulg a întrebat păsărelele, ariceii, pisicuțele, chiar și statuile din parc. Cum ar putea el, un micuț fulguleț de nea, să facă fericit un copilaș? Nimeni nu a știut însă să-i răspundă. Of, nu poate fi adevărat, își spunea fulgușorul. Nu se poate să nu reușesc să fac pe cineva fericit. Nu se poate să fi venit degeaba de la Polul Nord. Hei, voi care mă auziți, hei! Mă puteți ajuta să fac un copilaș fericit? Cine mă ajută? Nimeni nu-i răspundea însă. Și când aproape resemnat fulgulețul nostru de nea, mititel, se pregătea să cadă pe pământ, să se aștearnă lin, a văzut cum în jurul lui mii și mii de fulguleți de nea strălucitori se învârteau și se răsuceau în aer, ca într-un mare dans al veseliei. A privit în sus și a văzut văzduhul plin de fulguleți de nea asemenea lui, care se așternau peste tot, transformând orașul cenușiu într-un oraș de poveste. Mami, mami, uite cum ninge! A venit iarna! A venit zăpadă! Uite cum zboară fulguleții de nea. Voi face un om de zăpadă uriaș și îngeraș și tunel pentru Moș Crăciun. Și micuțul nostru fulg de nea zburda prin văzduh. Reușise să facă un copilaș fericit.